țărelii. Da. Vezi la cerc mai mulți arimba, caragios, cum scoate limba, fără nicio strâmbătură, tu păstrează limba în gură. Mai, și mai încolo mai ai. Pițigoi. Ce înseamnă poliglotul? Care pițigoi? Poliglotul, ia uite. Hai să vedem aici, poliglotul, ce înseamnă un om care vorbește mai multe limbi. Zi. Papagalul roc vorbește doar pe papagalicește. Zice-se că roco știe 5 limbe moarte și una vie. 5 limbi? Unde vezi limbe? 5 limbi moarte și una vie. Știi vreo limbă moartă? Socotită moartă? Latina. Latina, da, bravo. Următoarea. Vorba din popor. Dar limbile moarte sunt foarte grele. De exemplu, egipteana. Dar nu, egipteana să vorbești. Nu, nu, latina. Mai sunt și altele. Dar, adică limbi care nu se vorbesc. Hai mai încolo. Vorba din popor. Limba boului. E lungă. Și a vorbit tot nu o să ajungă. Da. Morala. Da, la scuns, ca firea și... Și unde mai ca? Ca peala... Te-a ascuns cu firea și... Ce firea schimbă... Nu prea poți să-l tragi de limbă. Nu prea poți să-l tragi de limbă. Dar asta face la sens. Mergi mai încolo, hai. Cearta. Oh, doi nepoți în doi netoți, măi, dacă dormi, trezește-te. Doi netoți în ceartă sunt pentru o limbă de pământ. Umblă aleargă peste tot, scoțând limbile din cort. Din cot. Pe la tribunal și încurcă limbi de șerpi, limbi de năpârcă, s-au jurat că niciodată ura lor s-o uite n-o pot. Până când o să le bată la mormânt limba de clopot. La mormânt, limba de clopot. Mamă, chiar de i-o înghiți pământul, fiilor pe mai departe să le ție jurământul. Au lăsat limbă de moarte. Au lăsat limbă de moarte. Mami? Și mai este dar una? Nu, niciodată n-am înțeles și animalul ăsta, jder. Mi-l poți arăta un pic pe internet? Da, domnule, dar hai să terminăm aici acum. Da. Că mai este, mini-fabulă. De ce citește? La școală cu jder și habar am ce jder. Știu că e un animal, dar nu știu cum arată un jder. Da, că ți-l arăt. Deci am auzit de el. Mini-fabulă, mai citește că mai este un fel de limbă. Nu vorbește niciodată limba de pantof sau gheată. Nu vorbește niciodată limba de pantof sau gheată. Adică să-mi închei limba. Adică mă refer să-mi închei șireturile.